Salutare! Sunt în studioul Visuart cu o nouă chitară electroacustică Eco NXT 018 CW EQ. Este o chitară cu un corp mai mic decât modelele Western și este construit din lemn de agatis, iar griful este construit din lemn de mahon. Așa, la o primă vedere, corzile par a fi bronz, mărimea 11, poate chiar 12. Chitara vine dotată cu un preamplificator Eco G03, care, pe lângă, bineînțeles, potențiometrul de volum, oferă și un acordor încorporat și controle pentru bas, medii și înalte. Să o auzim mai întâi prin microfon, un sunet cât mai natural, ar fi ceva de genul acesta. Bun, iar prin cablu ea sună în felul următor. Ok, de menționat ar fi faptul că acum am avut toate controlele astea de bas, medii și înalte setate pe nivel mediu. Să mai încerc ceva, poate ceva ciupit prin microfon, ar fi ceva de genul ăsta. Iar același lucru prin cablu ar suna așa. Cam asta este chitara. Aș mai adăuga un mic detaliu legat de acordorul încorporat în preamplificator, și anume faptul că odată ce îl pornim ne putem alege dintr-o gamă largă de frecvențe, adică putem să acordăm de la 433 de Hz până la 447. Bineînțeles, recomandarea ar fi să acordăm chitara de fiecare dată la 440 de Hz, doar în anumite cazuri putem opta pentru una dintre celelalte frecvențe disponibile. Da, aceasta ar fi chitara cu pricina, o chitară confortabilă, cu un sunet plăcut, un sunet versatil, echilibrat. Bun, ne vedem data viitoare cu o altă chitară. Rămâneți sănătoși!